Și mă vedeți astăzi îmbrăcat ca și dac. Am preluat nu numai hainele, ci și obiceiurile. Sunt îmbrăcat ca un tarabostes, ca un șef de daci, tocmai pentru că am rangul de conducător de școală. Civilii pe care vedeți aici fac parte din familia mea, cei care ajută ca Ludusul, ca școala de gladiatori, să funcționeze, să meargă așa cum trebuie. Voi începe cu Lidia Memnia, care o să vină un pas în față. Este soția mea în această piesă, care o prezentăm noi astăzi. Este cea care se ocupă de gospodărie, este cea care a reușit să îmi câștige inima, să zicem așa, și este cea pentru care am încheiat o afacere destul de costisitoare pentru mine. Am plătit ca zestre, cum știți că se face, un întreg sat și 100 de pogoane de pădure pentru a putea să mă căsătoresc cu ea. Să o aplaudăm pe Lidia Memnia, este matroana și adevărata stăpână a școlii de gladiatori. Și acum, fiica mea, o vedeți aici prezentă, Memnia prima, așa era obiceiul la roman, să se numească copiii după numele tatălui și adăugând alături prima, a doua, a treia. Deci aveți aici Memnia prima, este fiica mea, care își ajută mama la organizarea Ludusului. Te mulțumim! Ele sunt îmbrăcate ca și matroane romane, vedeți, cu o rochie lungă, cu bijuterii, îmbrăcăminte specifică, așa arăta o matroană acum 2000 de ani. În spate, cu umbrelă, este sclava Pictrix, o sclavă născută în casă, care acum ajută să mențină sănătatea celor două Memnii, soția și fiica. A fost descoperită ca având talente artistice când era foarte mică. Am întâlnit pereții bucătăriei în timp ce renovam vila de la Cluj, așa că astăzi face parte din afacere și decorează toate casele, toate vilele din zona Clujului. De o afacere bună, să știți, aveți o slavă de casă. Să-i mulțumim lui Pictrix. Tot în familia noastră avem o negustorioasă sarmată, Mira, o vedeți aici, este producătoare de sticlă, bijuterii din sticlă și negustorioasă în casa Memnius. De asemenea, o afacere bună. Să-i mulțumim, este îmbrăcată cu costum sarmat, vedeți, cu foarte multe bijuterii. Aici, Mira. Și cei doi bărbați pe care avem, preotul Caius Maximus Alfianus. Este cel care se ocupă de sănătatea sufletului, să zic așa, a gladiatorului, cel care se ocupă de ritualele la Zeița Nevesis, cel care are grijă ca zeii să ajute școala, să ajute Ludus Memni. Să-i mulțumim. Și avem un medicus, un doctor. Eurepos, i-am zis noi, este un războinic dac. Știți că existau călugări războinici, cei care se ocupau și cu războiul și cu medicina. L-am descoperit la Alburnus Maior, în timp ce vindeca mineri, și l-am adus aici, la Ludus, să ne vindece gladiatorii. Să-i mulțumim lui Eurepos. Nu mi-ar strica și mie niște apă. Și acum începem cu gladiatorii. Gladiatorii sunt conduși de către un doctore.
Dacă ați văzut serialul Spartacus, este instructorul, nu doctorul lor. Este cel care învață să lupte, cel care astăzi îi conduce în luptă, îi organizează, le dă ordine și le dă pedepse. Severus a fost centurion în legiunea 13 a Gemina, care staționa la Apulum. După cum știți, ați văzut colegii de la legionari mai devreme. Este cel care a condus în luptă recruți neinstruiți și a reușit să facă minuni.